A ajuns pacientul la dumneavoastră, ați stabilit că are nevoie de intervenție chirurgicală, ați stabilit cu pacientul tipul de intervenție chirurgicală pe care urmează să-l faceți. Acum, pacienții sunt interesați de partea de anestezie. Ce tip de anestezie se face la pacientul care are nevoie de o intervenție chirurgicală pentru un cancer tiroidian și, evident, care sunt riscurile anesteziei, pentru că pacienții întreabă, sunt curioși și de aceste lucruri. Anestezia cu care trebuie să se opereze o tiroidă este anestezia generală. Alte tipuri de anestezie, gen anestezie locală, nu sunt anestezii potrivite, nu creează confortul și liniștea necesare pentru a face o operație corectă. Desigur că sunt situații foarte rare în care pacienții sunt prea bolnavi pentru a primi o anestezie generală și atunci trebuie să lucrez cu anestezie locală. Vorbim despre o anestezie generală, care desigur că are riscurile ei, care sunt cântărite de medicul anestezist. Riscurile sunt date de comorbiditățile pe care le are pacientul, dacă mai are și alte probleme care să facă anestezia mai grea. În tipul de chirurgie pe care îl practic eu, și anume chirurgia minim-invazivă, operațiile sunt scurte. Vorbim despre o anestezie generală care rar depășește o oră. Durata medie a unei intervenții, zicem de tiroidectomie totală, cea mai frecventă operație pentru un cancer tiroidian, este de 45 de minute. În 45 de minute operația s-a terminat, așa că anestezia tot cam atât durează. Cu cât timpul petrecut într-o anestezie generală este mai scurt, cu atât recuperarea este mai rapidă post-operator și cu atât riscurile anesteziei sunt mai mici. Ați menționat despre durata unei intervenții chirurgicale, era următoarea întrebare la care mă gândise pentru dumneavoastră, însă o să mergem mai departe și o să vă întreb care sunt riscurile unei intervenții chirurgicale la un pacient cu cancer tiroidian. Două mari griji avem cu privire la operații de tiroidectomie și anume, principala preocupare este preocuparea legată de vocea pacientului. În spatele glandei tiroide trec doi nervi, se numesc laringei recurenți și fiecare controlează coarda vocală de pe partea lui, coarda vocală stângă, coarda vocală dreaptă. Dacă acești nervi sunt lezați în cursul operației, nu neapărat să-i tăiem, că asta nu se întâmplă, ci îi deranjăm în funcționarea lor prin faptul că, extirpând toată glanda tiroidă, trebuie să îi diseci, să-i dai la o parte. Și atunci ei, după operație, pot să funcționeze mai prost pentru o vreme, ceea ce se traduce printr-o răgușeală post-operatorie. Aici pe mine mă ajută foarte mult dispozitivul de neuromonitorizare pe care îl folosesc, care este o tehnică medicală foarte bună și eficientă pentru a vedea exact unde este nervul recurent, pentru a vedea filetele nervului recurent, pentru a le proteja intraoperator, pentru a vedea cum funcționează intraoperator, astfel încât vocea după operație să fie una normală. Pe cazuistica mea, riscul de voce răgușită post-operator este de 0,4%. Deci cam un om din 200 din cei pe care îi operez au probleme de răgușeală post-operatorie, iar această răgușeală este reversibilă, nu este o răgușeală definitivă. Timpul de Adică temporară. Temporară. Pentru... Da. Este temporară. În general, vocea își devine cam la o săptămână post-operator, dacă e să fie răgușită, excepțional peste această perioadă. Dar riscul ca vocea să fie modificată după o operație temporar este de 0,4%. A doua grijă pe care o avem la operație, a doua posibilă complicație este riscul de sângerare, ca la orice intervenție chirurgicală. Și aici ne ajută foarte mult tehnica de tiroidectomie minim-invazivă, în care nu legăm cu ață chirurgicală multele vase care hrănesc tiroida, ci folosim niște pense de sigilare vasculară electronică în care vasele ce alimentează glanda sunt sigilate, fără a folosi ligaturi, astfel încât riscul de sângerare este mai mic în post-operator. Astea sunt principalele complicații care pot să apară la operația de tiroidă și frecvența lor, grosomodo, este de sub 1%.
Cum ați defini perioada postoperatorie? Și recuperarea ușoară, moderată, grea? Sau Eu, din experiența dumneavoastră, cum o percep pacienții? păi din experiența mea și de azi, și de ieri, și de fiecare zi, în ziua internării pacientul este operat, iar a doua zi pleacă acasă. Situațiile în care internarea e mai lungă de 24 de ore sunt extrem de rare. Recuperarea este ușoară pentru că operația este o operație ușoară, o operație de zi cu zi și o operație cu riscuri mici. Timp de 10 zile postoperator, pacientul este sfătuit să nu facă eforturi fizice mari, până asta înțelegând să nu facă sport, să nu alerge, să nu înnoate, să nu meargă la sală, să nu ridice greutăți mai mari de 15-20 de kilograme timp de 10 zile. După 10 zile poate să desfășoare o activitate absolut normală. A doua zi după operație, pacientul pleacă singur acasă, se îngrijește singur, nu are nevoie de asistență, își poate relua și mai repede de 10 zile o muncă statică, o muncă de birou, numai dacă are niște activități fizice intense, atunci trebuie să facă un repaus de 10 zile. Și acum o să vă adresez câteva întrebări din partea doamnelor, că nu se putea să nu avem întrebări din partea acestei categorii foarte speciale în viața noastră. Și prima întrebare: cât de vizibilă este cicatricea postoperatorie? Cât de mare e sechela care rămâne? Sunt foarte preocupat de un rezultat estetic bun, atât la doamne cât și la domn, pentru că, așa cum spunea un profesor la Harvard, operația de tiroid este o operație publică. O vede toată lumea. Când ai o incizie abdominală, de obicei umbli îmbrăcat. Nu vede nimeni ce e acolo, dar la gât operația e cu adevărat publică și atunci rezultatul estetic este foarte preocupant pentru noi. Avem multe metode de a închide operația, de a finaliza operația, de a închide pielea prin diverse metode și căutăm la fiecare pacient să folosim metoda care îi se potrivește mai bine. Un fel de lucrăm cu stofa clientului. De multe ori încep să închid operația cu un anumit fir sau într-un anumit fel, nu-mi place și recurg la altă metodă care mi se pare că e mai estetică. Rezultatele estetice sunt foarte bune în cazul tiroidectomiei minim-invazive, pur și simplu pentru că incizia este mică. Iar, la fel de important, căutăm să facem această incizie într-un pliu cutanat fiziologic, într-o cută a gâtului care există dinainte. Cuta asta există și la oamenii tineri, există și la copii, există la toți, numai că la oamenii mai în vârstă, în general, este mai vizibilă. Și atunci, după ce se produce anestezia generală, identificăm acest loc, această cută a pielii și căutăm să facem incizia acolo, pentru ca rezultatul estetic să fie cât mai puțin vizibil. Deci, în principal, doamnele n-ar trebui să-și facă foarte mari griji privitor la cicatricea postoperatorie.